perioadă de timp au fost o serie întreagă de, să zic, o revigorare a cererii de ofertă, atenția cererii. Proiectele care deocamdată au fost, să zic, puse la stand-by, am văzut că deocamdată au început să se activeze în sensul că caută să vadă de unde poate să deruleze continuarea lor. Deci, să zicem, poate din vară, să zicem, o să se cunoască, oricum și vremea ține cu noi anul ăsta, deci a început mai căldura mai din timp și practic ar putea să înceapă la pereții cortina, fațade ventilate, ar putea să lucreze. Bine, important este ca investitorii să dea drumul la lichidități. Și asta și la dezvoltatorii să dea drumul la tot ce înseamnă partea asta de investiții, lichidități, ca să aibă și firmele de execuție practic de unde să-și desfășoare activitatea și să realizeze. În orice caz, dimensiunea proiectelor cel mai multe vor fi mici și medii. Dacă în urmă cu 3 ani, să zicem, proiectele medii și mici erau foarte multe, acum deja proiectele medii din vremea respectivă sunt considerate mari la ora actuală. Și trebuie... Dar în orice caz, segmentul ăsta, proiectele foarte mari, gen mall-uri sau eu știu ce, deja sunt oprite. Sunt beneficiari care știu ce înseamnă calitatea și cer din start anumite sisteme. Sunt alți beneficiari sau antreprenori care pentru ei primează prețul și atunci din start acceptă, să zic, și orice no-name-uri. Da? Nu vorbesc, adică aici mă refer la niște sisteme din asta, a dus la reducerea fantastică a prețurilor pe metru pătrat, da? Și normal că toate firmele de execuție s-au orientat și ele. Au zis, dom'le, dacă înainte un furnizor cu un brand renumit îmi dădea la un preț mare, acum toate prețurile ducându-se în jos, normal că și s-au orientat către furnizori de sisteme care au putut să le pună la dispoziție materiale la prețuri foarte, foarte scăzute. Da? Aici noi includem firme de execuții care au mers mai departe și au împins acest preț pe metru pătrat într-un derizoriu total, făcând practic, scoțând chiar din sistemele respective accesorii esențiale sau profile care chiar trebuiau puse acolo sau închideri perimetrale care acum nu se știe cum le fac.